acesta se numește Angry Birds Epic și este un joculeț foarte fain. Care îmi place mult. Nu știu dacă o să-mi placă și vouă așa ceva, dar ok. Vreau să văd dacă o să vă placă. Am dat avem niște arme foarte faine și trebuie să punem pe toți. Orice. Asta este la poveste, deci nu vă găsesc la ceva bun. Nu așa înseamnă la început, după să ziceți că, bă frate, da, ăsta a reparat bun la început. Nu, asta le fără pe toate, stați calm. Deci o să le fără pe toate, absolut. Știți că nu-mi că o să aduc praful. Perfect, și acum vine un pot. Fără tot. Pot. Și fără tot. Ce faceți? Foc. Mersi. Și lea pasărea galbenă, o ia. Vedeți, pam, este luptat și ăla a fugit în partea cealaltă. Iar el, pasărea roșie, încă a stat să se lupte, iar pasărea galbenă a fost furată. Asta este povestea, nu prea mă interesează-vă. Pam. Nu te faci de aici, ca să fie bossul. Pam. Pararam, pam. Ok. Haideți să vedem. Mort. Ar trebui să-l omor în 2 ori. Da, trebuie să mă putem. Am câștigat cu 2 stele. 3. Ok, și putem să câștigăm și un serios și am câștigat-o. Super. Bine, să din pene. Alcohole. Perfect. Venim acolo. Ia. Ui. Uite în el. Cu atac. Perfect. Trebuie doar de ori de mai mult damage. Perfect. Haideți să câștigăm și scutul ăla. Da. Perfect. În același loc am câștigat pe amândouă. Adică nu-i bai. Da, mâine o să înceapă școala pentru cei, dar să fac multe clipuri acum, să le vedeți. Mergem la școală mâine, în cazien de aprilie. Nu mergem. Ok, haideți să dăm mai departe. Pam. Vedem aici. Și vă urez mult noroc. Să aveți, să învățați bine. O să acest canal. Nu vă spun. De ce nu? Deci. Așa. E de aici. De ce mi-ai furat prietenul? De aici. Acum l-ai furat.
Filmele nu avea. Wow, cum bat. Aici nu merge. Wow, cool. Are fratele meu, nu-i zumesc. Nu mă trebuie să mergi. Știam, da. Puf! Mi cam somn în găsă 841. Am câștigat ăsta, eram atât la difere. Îmi cer scuze. Ok. Eu sunt la priel, nu? Da. De aici. Și de aici. Perfect. Ok. Am murit. Tot. Ce se? Asta este bine. Trebuie să vedem karate la 5 și vreau să văd la baterie și la găsit. Bun, nu e rău. Sau să mă mai și câteva episoade încărcat. Deci vreau să fac mai multe când ce vine mama mea. Așa foarte multe. Să vă abonați la mine și să vedeți că eu țin la voi și că vreau să merg cât mai departe. Asta vreau să văd de la voi. Dacă vreți... Ok. Și în același timp pot să vă abonez la voi dacă vreți. Încă de ce nu? Dacă o idee foarte bună. Ok. Și ăla a murit doar că s-a blocat. Perfect. Level up. Am făcut și level. Așa. Bine. Ha. Dar mâine mergem la școală și după ce ar putea să mă fac temele și să mai filmez și eu câteva episoade. Să mai văd dacă vă abonați. Are 300 la viață. Da, ok, poți să spui tot. Și de mine.
Ok. Perfect. Și aici o să recuperăm asta. Eu stele. Ok. Deci la 14 minute o să închidem episodul. Ok, de mai departe, pam, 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 pam. Acolo. Atunci, dacă zici tu așa, acolo mergem. Oh. O săbiuță. Nu e săbiu, o linguriță îi fac. Dar asta e. Mai încă o luptă și gata, s-a dus episodul. Cred că vine la voi, să-l vedeți. Ok, repede, repede. Stop. Stop. Ok, hai. Stop. Vedem și pe internet. Bine, haideți. Continuăm episodul. 3, perfect. Dar dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să dați butonul de like și noi ne auzim data viitoare. Pa, pa!